Bine v-am găsit la cel de-al 6-lea meci din faza grupelor UEFA Champions League. Eu sunt Sergiu Timar, iar Geo Ciungălan este aici lângă mine. Iată-ne aproape de startul partidei. Geo, cum vezi acest meci? Cred că jucătorii cheie ai echipelor vor face diferența în această partidă. Așadar, a început spectacolul. Și Cristian Tănase. Mingea e deviată. Cât de bine l-a găsit. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson. Poate fi periculoasă această minge. Lucian Sâmbărtian. S-au jucat 15 minute. O dă în adâncime. E un aut periculos pentru apărători. Aceștia trebuie să fie atenți. Centrează din nou. Îndepărtează pericolul. Lucian Sâmbărtian. Ocazie mare! Ce ocazie bună! Un atac promițător în această zonă a terenului. Încă un out. Să vedem ce vor reuși la această fază. Trimite mingea în centru. Și atenție! Gol! Golazo! Steaua a deschis scorul. Ce execuție fantastică! Are ceva tehnică acest jucător. E o execuție la care aspiră orice atacant. Fenomenal a lovit mingea. S-a dus ca o rachetă. Meciul se reia de la 1-0. Chiar dacă au preluat conducerea, trebuie să-și mențină motoarele la aceeași turație. Au trecut 30 de minute din această primă repriză. A câștigat posesia. Cesc Fabregas. Să vedem acum replica pe contraatac. Alexandru Chipciu. E gata să tragă. A trecut la câțiva milimetri de bală din dreapta. Cum să tragi atât de aproape? I-au lipsit doar câțiva centimetri. Raul Rusescu. Liniștește jocul acum.
Ne apropiem de pauza meciului, iar echipele sunt separate de un singur gol. Și Jasmin Latovlevici. Și Cristian Tănase. Cred că e dezamăgit, a fost prins în offside. Andrei Prepeliță. Nu, așa n-are nicio șansă. Arbitrul a fluierat finalul primelor 45 de minute. 1-0 nu e un scor care să te facă să stai liniștit, dar în acest caz nu cred că vor avea probleme. Echipele sunt separate de un singur gol, e 1-0. Bine v-am regăsit! Să vedem ce surprize ne pregătește această repriză. Și Cristian Tănase. Centrare bună. Fără sprijin, e inutil să centrezi. N-a gândit bine acum. Sunt Martian. Și balonul ajunge la portar. Ce șut! A tras foarte bine în ciuda distanței considerabile. Se duce la colțul lung. Pericolul e îndepărtat. Prepeliță! Mult prea în dreapta a tras. A fost destul de liber, așa că a meritat să-și încerce șutul. Chiar a avut un culoar bun. Aspilicueta. Au șansa unui contraatac fulger. Adrian Popa. Desenează frumos până acum. Breveld. Și Ramirez. Centrează în mijlocul careului. Ce bine a deschis jocul, au plecat toți pe contraatac. Și Ramirez. Și Cristian Tănase. Pasează pe culoar. Devine interesantă faza. Au mult curaj să atace cu elan în aceste clipe, fiind în avantaj. Orice contraatac ar putea fi fatal pentru ei. Antrenorul ar trebui să le transmită să țină mai mult de minge. Și Ramirez. Joacă la siguranță. Și Ramirez. Paul Pap. Ce bine a scăpat! Poate centra. Centrează în careu! Arbitrul fluieră pentru ultima dată. Au trecut cu brio peste faza grupelor. Acum gluma se îngroașă. Nu e ușor să menții același rezultat atâta timp. Cred că au dat dovadă de disciplină tactică, de seriozitate și au demonstrat încă o dată, dacă mai era nevoie, cât de bun este antrenorul lor.